Avem aici un redresor care dă 12 și 24 de volți. Un redresor normal pentru încărcarea bateriilor auto. Aici avem un ventilator auto de Opel. Este acesta cu 4 pini. Se vede, da? Acum se vede, este cu 4 pini. Cel din dreapta este minusul, iar cel din stânga, acela roșu este plusul. Așa, este din acela cu siguranță, cu rezistență verde și siguranța termică pe o parte. Bun, acesta este bun, dar să presupunem că ar fi ars. Ar fi arsă această rezistență, este problema foarte des întâlnită. Legăm firul de masă de la redresor. Minusul îl legăm aici la contactul de minus. Se observă, am pus minusul pe contactul de minus. Voi pune acum plusul pe direct și vom vedea ce se întâmplă cu ventilatorul. Plusul este pe direct, iar ventilatorul are durația maximă, după cum se observă. Problema des întâlnită este că această rezistență de cele mai multe ori se arde, iar acel tip de ventilator pornește de-abia în treapta a treia, adică pe direct, cum e acum. Pentru a obține prima treaptă de viteză a acestui electroventilator, pe care să presupunem că rezistența aceasta verde este arsă, înseriem un bec de far. Eu am înseriat aici un bec de far a cărui numai faza scurtă este bună, faza lungă este arsă. N-am avut unul și cu faza lungă și cu faza scurtă bun. Asta e un bec de Dacie de 40-45 de W. Deci bănuiesc că faza scurtă ar fi la 40 de W. Să vedem ce se întâmplă cu ventilatorul când acest bec de Dacie este înseriat pe plus. Se vede, se observă, am înseriat becul pe plus, el se aprinde și am obținut o treaptă de viteză inferioară pentru ventilator. Dacă ni se pare că se învârte prea încet, atunci vom folosi un bec de wataj mai redus. 30-35 de W, 20-25, nu știu cât se mai găsește prin comerț. Dar am obținut o viteză inferioară. Punându-l pe faza lungă, dacă să zicem că ar merge, înseriindu-l pe faza lungă, am obține o viteză și mai mică. Deci primele două trepte ar fi obținute prin înserierea acestui bec de Dacie sau de orice mașină. După cum vedeți, ventilatorul se învârte silențios cu acest bec în serie. În principiu n-ar trebui decât montat undeva sub capotă un soclu de bec într-un tub de spray. Pentru viteza întâi s-ar înseria faza lungă, iar pentru viteza a doua s-ar înseria faza scurtă. Și atunci am avea prima viteză și a doua viteză. Dacă cumva se arde becul, să avem acces la el ușor și să-l putem schimba. Astfel, problema cu ventilatoarele Opel și cu acea rezistență foarte des căutată și foarte rar găsită s-ar rezolva.